Dacă săptămâna trecută ne-am ocupat de frigul din oase, săptămâna asta o să ne ocupăm de frigul din asfalt și din cauciuc. Pentru că aderența e un given, adică ceva ce ni se dă pe tot parcursul anului, dar iarna treaba asta se schimbă. Aderența devine un lux pentru care trebuie să muncim. Așa că pentru astăzi lăsăm confortul la o parte și o să vorbim despre fizică și despre cum să facem să nu ajungem cu oasele pe jos. Dar înainte să vorbim despre aderență, trebuie să înțelegem ce e aderența. Și o să facem un pic de fizică acum, dar rămâneți cu mine că nu o să dureze mult. Aderența este maximul forței de frecare statice. Și o să spuneți, Alex, cum statice? Că roata se învârte. Da, corect. Dar pentru o milisecundă, cauciucul este într-un contact static, fix, pe loc, cu asfaltul. Chiar dacă se învârte, imaginați-vă cu încetinitorul. La fracțiunea aia de secundă, asfaltul e fix, într-un punct fix cu cauciucul. De aia este forță de frecare statică. Și maximul acestei forțe de frecare statice este aderența. La polul opus, când se depășește acest maxim de forță de frecare statică, se rupe aderența, aia e momentul pe care noi vrem să-l evităm cu tot posibilul, pentru că iarna, în momentul în care se rupe aderența, e cam greu deja să redresezi motorul. Și pentru asta o să muncim noi astăzi, să înțelegem exact ce trebuie să facem ca să ne păstrăm acest maxim de forță de frecare statică și anume aderența. Și prima componentă a aderenței despre care o să vorbim astăzi este cauciucul. Ce trebuie să știți de cauciucuri? Că eficiența lor scade drastic sub temperatura de 7 grade. De ce? Pentru că cauciucul natural, prin proprietățile lui fizice și chimice, se întărește la rece. Și ce se întâmplă? Ce au făcut producătorii de cauciucuri ca să combată chestia asta? Au început să adauge siliciu în componența cauciucului. Cu cât e mai mult siliciu, cu atât cauciucul ăla se va descurca mai bine la temperaturi scăzute. Deci dacă nu ai siliciu, ele o să se întărească ca un puc de hockey. Și pentru asta trebuie să înțelegem câte tipuri de cauciucuri sunt. Deci, în primul rând, avem cauciucurile cu o cantitate mică de siliciu în ele, unde sunt cauciucurile de stradă, cauciucurile slick, pentru că pur și simplu alea sunt mai des folosite pe motoarele sport, unde producătorii de pneuri își imaginează că nu există absolut nicio șansă să ieși tu cu motorul sport iarna pe temperaturi de 5, 2, minus 2, minus 5 grade. Și soluția vine în anvelopele de touring și poate chiar și sport touring. Pentru că trebuie să înțelegem că la nivel de cauciucuri sunt, ca să le zic, 3 clasificări. Dar cum am zis, e prima cu cea mai mică cantitate de siliciu. După aia avem cauciucurile M+S și în ultimă fază cauciucurile 3PM-SF, adică cele pe care vedeți imaginea unui munte cu un fulg. De acolo vine și denumirea, abrevierea 3PM-SF, 3 Peak Mountain Snowflake. Bun. Am zis, cele de sport, slick-uri și așa mai departe, cantitate mică iarna, nu avem ce face cu ele pentru că o să aveți aderență minimă. După aia, revenim la cauciucurile M+, adică mud plus snow. Ce trebuie să știți despre ele? În lumea cauciucurilor, chestia asta, mai ales la motociclete sau strict la motociclete, e o mizerie. Pentru că simbolistica asta M+, se poate da la cauciucuri care au șanțurile destul de mari și destul de adânci la nivelul lor. Adică nu au nicio treabă cu testatul în condiții de zăpadă sau mers pe zăpadă. Spre exemplu, eu am Anarchy Adventure, care au marcajul M+, Mud plus Snow, dar nu există niciun test oficial al lor în cadrul de zăpadă. Și ele au marcajul ăsta pentru că, din nou, au multe șansuri și sunt destul de adânci. Și ca să luăm un exemplu și mai pervers, ca să zic așa, cauciucurile de enduro, cele cu crampoanele alea mari, imense, alea au deloc siliciu aproape în ele, absolut deloc făcute pentru iară, dar au clasificarea M+, pentru că având crampoanele înseamnă că erau și șanțurile alea multe și adânci. Deci, e o chestie pe care trebuie să o țineți minte, că M+ la motociclete nu înseamnă întotdeauna aderență bună iarna sau nu înseamnă că sunt făcute să fie folosite iarna. Singura clasificare la capitolul ăsta care contează, de fapt, v-am zis, e 3 Peak Mountain Snowflake, adică muntele și furgulețul de pe cauciuc. Și din ce știu eu, există un singur producător, dar dacă mai știți și voi, mergeți, vă rog, în comentarii și spuneți-mi, care fac cauciucuri de genul ăsta pe motocicletă și anume Anlas sau model Winter Grip Plus, Winter Grip, ceva de genul ăsta, care alea chiar au clasificarea asta și au fost testate pe zăpadă. Deci
Aia e o clasificare care se obține doar în condițiile astea în care cauciucul efectiv a fost testat de performanța sa, nu numai la temperaturi scăzute, și la capitolul aderență pe zăpadă. Și aici, la capitolul cauciucuri, trebuie să vorbim și despre un mit pe care l-am auzit de câteva ori, și anume să lași presiunea mai jos în pneuri. Ăsta e un mit care nu are absolut niciun sâmbure de adevăr și e și o prostie și e și periculos. Pentru că, unul la mână din start, presiunea va scădea în mod natural la temperaturi scăzute, e fizica gazelor. Și e și problematic, pentru că o anvelopă cu presiune scăzută se va deforma neuniform și nu se încălzește uniform implicit. Mergi pe presiunea standard, trebuie să avem grijă să mergem pe presiunea standard și maxim, adică insesizabil sub dacă e cazul. Dar cel mai important e presiune standard și verificați de fiecare dată presiunea în pneuri înainte să ieșiți cu ele când sunt temperaturile, cum am zis, sub 7 grade. Și acum că înțelegem ce e aderența și știm tot ce trebuie să știm despre cauciucuri, hai să discutăm un pic despre cum să le încălzim iarna. Și acum o să vă gândiți, sper că cât mai puțin dintre voi, nu toți o majoritatea, că trebuie să faceți weaving-ul ăla din engleză, slalom în română. Deși nu prea se potrivesc traduceri de aici, dar hai să-i spunem slalom. Ceea ce e greșit, e un mit. În primul rând, weaving-ul ăla nu prea încălzește cauciucul, nu are nicio treabă cu asta. Maxim ce poate să facă ăla este să distribuie mai bine căldura, dar și aia e un minim. Pe lângă faptul că iarna e periculos să facem chestii de genul ăsta din cauza pericolelor de asfalt, care o să discutăm în clipul următor, nu ai niciun beneficiu la capitolul căldură. Și pentru asta, hai să vă arăt pe motociclete exact cum se încălzește corect pneul. Imaginați-vă acum că bela e în mișcare. Încălzirea pneului se face prin compresia sa și relaxarea. Compresia și relaxarea, în mod repetat. Deci, dacă bela acum e în mișcare și ne uităm la ea, cum facem asta? Prin accelerări ușoare, ea o să se lase pe spate, da? Asta înseamnă că cauciucul din spate se comprimă. După aia o frână ușoară, cauciucul de pe față se comprime și cauciucul de pe spate se relaxează. Iar accelerare ușoară, cauciucul de pe față se relaxează și cauciucul de pe spate se comprimă. Asta e singura modalitate corectă de a încălzi cauciucul iarna, prin accelerări și frânări repetate și progresive, pentru că nici nu vreți să smunciți comenzile și o să discutăm despre asta imediat. Pentru că în momentul ăsta, prin compresia și relaxarea cauciucului, căldura se degajă dinspre interior spre exteriorul cauciucului. Trebuie să înțelegem că vrem să vedem motorul cum lucrează pe lungimea sa, nu pe lățime. Și următoarea parte de care trebuie să ținem seama când vrem să circulăm iarna cu motocicleta este stilul de mers. Și în primul rând vreau să vă zic chestia asta, care aveți ride-by-wire, adică accelerație electronică și moduri de condus, treceți pe modul rain sau cel mai domol mod pe care îl are motocicleta voastră. Eu, spre exemplu, trec pe rain la începutul lui noiembrie și nu o să mai scot pe bela de pe rain și să o trec înapoi pe dinamic decât la primăvară. Pentru că e un bonus, ca să zic așa, pe care îl primim de la motociclete ca să ne ajute cu condusul în condiții de astea cu intemperii și temperaturi scăzute. Pentru că îți face accelerația mai domoală, îți dă cuplu mai încetul la roată, efectiv îți îmbunătățește și îți ajută viața încât să treci fără probleme peste perioade de genul ăsta. Nu e absolut nicio rușine, să știți, cine vă zice ceva de chestia asta e un mare idiot, pentru că nu e absolut nicio rușine să conduci motocicleta pe modul rain dacă ai un ajutor în plus și poți să-l folosești ție la îndemână. Următoarea chestie de care trebuie să ținem seama e să fim smooth, să fim lini în comenzile noastre cu motocicleta. Asta înseamnă și la accelerare, și la frânare, și la virare. Ce înseamnă smooth? Înseamnă când accelerezi, nu bagi mâna în gaz ca înecatul. Trebuie să ai grijă să fie progresivă de la încetul la mai tare. Chiar dacă vrei să depășești, vrei să intri într-o situație sau ai intrat într-o situație unde ai nevoie de accelerare puternică, trebuie să ai grijă să fii smooth, să fii lin cu comanda ta. Exact la fel e și la frânare. Frânarea trebuie să fie lină. Imaginați-vă cum zice Fortnite, că probabil mulți dintre noi îl urmărim, când frânezi trebuie să simți ca și cum ai strânge o lămâie, ai stoarce o lămâie. Nu blochezi, nu faci așa cu lămâia, nici cu frâna nu trebuie să faci așa. Asta e o lecție bună pe tot parcursul anului, dar e cu atât mai importantă când circuli iarna în condiții de aderență scăzută. O analogie foarte bună, care cred eu că v-ar ajuta să țineți minte. Asta e ca și cum ai o cartelă preplătită cu 5 euro. Să bagi mâna în gaz dintr-o dată te costă 6 euro. Credit pe care tu nu-l ai și în momentul ăla o să fii jos. Deci țineți minte, iarna trebuie să fim cât mai smooth, cât mai lin cu comenzile pe care le dăm motocicletei.
Și următoarea chestie care e importantă este poziția corpului. Dacă pe tot parcursul anului încercăm să ne tragem cât mai tare cu genunchii pe curbe, bine, nu eu, că eu am o vârstă, genunchii mei nu mai sunt făcuți pentru asta, dar majoritatea sau mulți dintre noi, iar trebuie să procedăm exact în mod opus. Adică să lăsăm motocicleta cât mai verticală pe curbe și noi trebuie să contrabalansăm și noi în exteriorul ei când vrem să virăm. Și dacă nu e clar de ce vrem să facem asta, pentru că banda de rulare verticală a cauciucului are cea mai multă carne și e cea mai încălzită. Capătul opus, pereții, sunt semnificativ mai reci decât partea centrală a cauciucului. Toate ca toate, dar cel mai ușor, cel puțin din punctul meu de vedere, e ca să-mi dau seama cât e de rău asfaltul, când vreau ies cu motorul pe temperaturi de astea scăzute și vreau să testez cum stă treaba, e testul ABS-ului. Când am un pic de spațiu și nu am mașini în spate, mai ales în spate, îi dau un pic mai tare și calc un pic mai agresiv în spate. Dacă văd că mi-a intrat ABS-ul sau traction control-ul, înseamnă că e gata, pentru că fac asta la viteze de 40-50 la oră, nu la 130. Și dacă la viteze de genul ăsta deja îmi intră ABS-ul, chiar dimineața venind în am făcut testul ăsta și l-am văzut că erau 3 grade afară, mi-a intrat ABS-ul instant, mi s-a prins tot bordul, e clar. În momentul ăla, aderență minimă pentru mine, pentru Bela, pentru asfaltul pe care sunt acum și înseamnă că trebuie să mă liniștesc și să intru la modul condus de iarnă. Dar pe cât de bun ești tu și de pregătit e motorul tău, există pe drum niște inamici pe care tu nu îi poți controla. Poleiul, capacele reci de canal, șinele de tramvai, chiar și vopseaua albă cu care sunt făcute marcajele pe drum. Și despre capcanele invizibile și cum să le citești vom vorbi în următorul episod al miniserii ăsteia. Așa că dacă nu ești abonat încă, am să te rog să iei în considerare, să-mi lași o abonare, dai un share către prietenii tăi, lași un coment în care îmi zici acolo tot ce am zis greșit și știi tu mai bine cum să fac astea, lași un like și mai ales dacă vă apare un buton de hype aici jos în secțiunea de comentarii, cei care sunteți pe mobil, dați și butonul ăla de hype că mă ajută mult cu algoritmul. Și pe lângă toate astea, dacă vreți să sprijiniți canalul, puteți deveni jos cu link-ul de membership, membri a canalului cu 8 lei pe lună și mă ajutați și pe mine cu proiectul ăsta și ajutați proiectul Alex pe motor să meargă mai departe. Dar nu uitați, până data viitoare să fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și asfaltul scat să avem.